și de domnul Gheorghe, îl salut cu drag. Vă zic un sincer la mulți ani și îmi pare bine să vă cunosc. Maria Ciorici mă numesc și am venit din Chișinău pentru dumneavoastră să vă cânt un la mulți ani. Și am un mesaj de felicitare pentru dumneavoastră, o poezie am scris mărișoară, dar cred că o să vă aveți răbdare să o ascultați. E de la cineva care tare vă iubește, din departare. Bunelul meu drag, 80 de ani, 80 de foi în calendar, 80 de trandafiri frumoși. Te felicităm, bunele drag, te felicităm din toată inima și îți dorim noi multă sănătate. Împreună cu bunica ați educat 4 băieți ca brază, ce v-au adus 12 nepoți, ce bucurie mare! Aștepți cu nerăbdare și ai tăi strănepoți la bătrâneța alinare. De fiecare dată când vorbim, ne întreb dacă nu avem noi noutăți, știm bunelul nostru, știm că strănepoți voi tare vreți! Bunel, ești tare sentimental, iubești să fii apreciat, lăudat și în seamă luat. Dar și foarte e ușor de supărat. Ești atât de primitor, bunelu, ospitalier cu toți, cu vin roșu, păhărelu, cu toți oaspții mereu îi servește. Și gunuci, așa tu ești, nu poți sta cu mâna goală, foarte tare te mândrești cu beciul tău frumos și mare. Totdeauna ai făcut vinișor gustos de casă și aveai mereu ceva bunuț, mâncărică gustoasă. Ai locul tău la masă, dar dacă cumva te așezi pe locul tău, nu spui nici o vorbă, pur și simplu nu vii cu noi. Eu m-am așezat odată și fiindcă nu știam, bunica mi-a zis să mă așez în altă parte, de altfel, fără bunelul mâncăm. Așa, bunica? Așteaptă bunelul cu tână. Cade și bunică, cade lui. Așteaptă bunele, așteaptă bunele. Așa. Mașina ta, dragă, ți-a slujit o viață. Atunci când ai cumpărat-o, erau doar 4 mașini în tot satul. Numai ți-au cam stricat-o. Ia frumoasă. E frumoasă, e îngrijită. Dacă aveai numai băieți și toți ți-o împrumutau câteodată și ți-o înapoiau cu defecte. E, nu. Dacă și ăsta nu era aici. Până o rată, era la Doge. Așa, Mișulic ți-a stricat bagajnicul, care nu l-ai mai putut repara și îl pomeneai de fiecare dată când îi deschideai. Și iară luai la ceartă. Băieții mai mari, Grigori și Vasile, fără de voi, au luat mașină. Și-o dat gardul jos la om din sat, până dimineața au vopsit toate urmele, ca să fie tot neobservat. Dar fiindcă tu o mângâiai în fiecare dimineață, imediat ți-ai murdărit, te-ai murdărit de vopsea. Rămâne țar să-ți rămâi, e unica vorba tăioasă ta. Niciodată n-ai înjurat. Cum se cade ești, bunelu, din privire ai educat și frumos așa cu cuvințelul. 3 băieți, din cei 4 sunt peste hotare, cu familiile departe le duci dorul tare. Eu, nepoata ta mai mare, la fel departe sunt. Tot timpul ne-ați petrecut cu lacrimi și cu gândul dacă tot acolo te vom găsi. Vrem să-ți transmitem că ne-i foarte, foarte dor de tine, bunele, de voi. Te iubim foarte mult și ne închinăm în fața ta pentru tot. Am dorit să fii aproape, să fim aproape de tine, dar viața ne-a împrăștiat prin lume și ne cerem iertare pentru asta. Felicitarea vine din partea celor 4 copii, Grigori, Vasile, Mihai și Ion, din partea nororilor Veronica, Tatiana, Victoria și Doina, din partea nepoatei Caterina și soțul Ion, din partea nepoțăilor Constantin, Tudor, Matei, Elena, Helena, Andreea, Ieric, Nicoleta, Gabriel, Denis, Ingrid și Vlăduț, toți îți urează sincer la mulți ani și cu 80 de ani, bunele drag. Ești foarte bine, arăți bine, bunele, știi? Și dacă vrei ceva să-ți dau microfonul, să le spui așa 2-3 cuvinte și lor, ce vrei să le zici, Natalia? Ești mulțumit, cum sănătate? Hristos, unde e? Adevărat, unde e? Și vă dacunosc că ați venit la mine,
gospodării care a venit, să mulțumim foarte mult cu tot sufletul. Bine, am venit ani, ești, dar am să fac, așa viață, n-ai împotrat. Dar mă vedem mai departe, mergem înainte. Mă dă prost ca să-l trăs. Spune mult sănătat la nepoți. Ia că bunica, bunica, două cuvinte. Mai teapă, mai teapă. Hai, bunica, hai, tu mult sănătate. Așa, las că-ți spune steaua de plăsipa. Fii sănătoși. Fișorii, nororile, nepoții, orci, Ecaterina, toți nepoței, Tudor, Ecaterina, Tudor, Constantin, Matie, Elena, Andreea, Nicoleta, Gabriel și Ion, Dimis, Mihail și Tatiana și Vlad. Și sănătoși, trăiați la mulți ani, să ne găsați sănătoși și ei să fie sănătoși, să scăpăm de nevoi. Bravo! Eu vreau să vă cânt. V-am scris și o poezie frumoasă, dar de fapt am venit să vă cânt. Vreau să vă cânt o melodie pentru Gheorghe, dacă azi e sărbătoare tare mare. Și am învățat-o special pentru netare, domnul Gheorghe. Să știți că aveți un nume foarte frumos. Și Sfântul Gheorghe a fost un luptător, așa? Da. O melodie frumoasă. Pentru domnul Gheorghe la mulți ani să trăiți. Și vă doresc sărbătoare frumoasă astăzi, bunica. Mai timp cât e chinuită, e lărgat astăzi ziua și ele, da? Așa, la mulți ani. Astăzi simt cu o urare pentru un om cu nume mari. Motovan fără pereche, gospodar de jiți vechi. Oi, când acum știu mai bine că azi lume multă vine. Bun vreme, bun venit, Gheorghe Ghini, te-am găsit, măi. Hai să-i zicem o cântare pentru un om cu nume mari. Moldovan, dar și la sat, tăți nu știu de om bogat, măi. Dar hai să chiuim mai tare pentru un om cu nume mari. Gheorghe, ești în oraș, dar și la sat, tăți nu știu de Grigoraș, măi. Șa-șa, la mulți ani să trăiți, sărbătoare frumoasă, gospodinele. La mulți ani! Soarele ieși așa de pare, grijă! Fiți frumoasă! Domnul Gheorghe, vreți să dansați o lecță? Să dansați! Dar e greu, gospodarul, la-i canita buzunarul. La el nu șuie vântul, de când lumea și pământul. Gospodar adevărat, poartă n-altă gardonat, măi. Tapii la gard, nu vezi un schin, are jim până la jim, măi. Dar hai să-i zicem o cântare pentru un om cu nume mari. Și-n oraș, dar și la sat, tăți-l știu de om bogat, măi. Dar hai să chiuie mai tare pentru un om cu nume mari. Gheorghe, ești-n oraș, dar și la sat, tăți-l știu de Grigoraș, măi. Felicitare vine de peste hotare. Dedicație specială și pentru bunicuța care s-a chinuit tare. La mulți ani, cum mic vă cânt. Lasă Gheorghe să vă spună că nu-i fac inimă bună. Dar eu îi cânt așa frumos când-i drag, când-i voios, măi. Treci vremea, lasă treacă, trebuie să mai șupi treacă. Gheorghe, astăzi ești, mâine nu ești, pe toate le stăpânești, măi. Dar hai să-i zicem o cântare pentru un om cu nume mari. Dar și-n oraș, dar și la sat, tăți-l știu de om bogat, măi. Dar hai să chiuim mai tare pentru un om cu nume mari. Gheorghe, și la sat, și la oraș, tăți-l știu pe Grigoraș, măi. Și două vorbe să vă spun. E că astăzi e ziua lui. Și două vorbe și-o urare. Așa-i la sărbătoare sănătoare. Și mult bani, mult noroc și la mulți ani. Domnul Gheorghe, scuzați de gălăzie. Mulțumim foarte mult. Cu drag. Mulțumim foarte mult. Vă mulțumesc la inimă. Cu drag pentru dumneavoastră. Ia să vedem acolo și ne-am stoar din pahare. Eu cât turnați în pahare, vreau să vă mai interpretez în melodie. Sunteți tot nepoții, Nora, ia ca turnați în pahare.
Și adunați-vă la masă, hai, că vreau să mai cânt o melodie, să vă fac așa o atmosferă frumoasă. Chitești mă rep, Darvin. Închide-o! Închide poarta! O melodie frumoasă, de chef și voie bună. Până când se toarnă în pahare, vreau să vă... O melodie frumoasă, domnul Gheorghe, așa vreau să am obosit. Așa în călăjie, e fată. Așa... Ei, ce mă făcă? Un mesaj frumos pentru domnul Gheorghe, pentru bunica și pentru toți oaspeții care sunt fie pe aici adunați. Vă cânt frumos o melodie cu drag. Astăzi este ziua mea, ambe, am fost așa. Toți prietenii mei știu că sunt vesel și am să fiu. Anii câți am adunat, într-un sac i-am aruncat. Și pe apa râului am dat drumul sacului. Ziua trece, anul trece, ca și omul trecător. Hai cu mine, și-o petrece toată noaptea. Te-am chemat la o zi mare, ziua-n domnul Gheorghe la mulți ani. Să trăiți și aveți o sărbătoare frumoasă, vă doresc. Astăzi trecerea mea, mâine ziua altuia. Viața trece, nici nu știi, păi pe voie inimii. Încă viața se trăiește, doar așa-mi tinerești. Cântă și toarnă un pahar, să uiți. Ziua trece, anul trece, ca și omul trecător. Hai cu mine și-o petrece toată noaptea până-n zori. Cântă-n lăutare să se rupă toți zile. Te-am chemat la o zi mare, ziua de petrecere. Hai la mulți ani! La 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 la. Ziua trece, anul trece, ca și omul trecător. Hai cu mine și-o petrece toată noaptea până-n zori. Cântă-n lăutare să se rupă torzile. Te-am chemat la o zi mare, ziua de petrecere. Ziua trece, anul trece, ca și omul trecător. Hai cu mine și-o petrece toată noaptea până-n zori. Lăutare să se rupă torzile. Te-am chemat la o zi mare, ziua de petrecere. Așa! La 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 la. Nu, n-am fost la nunta lui Cate, dar poate și-am fost mai de mult.